Salut! Mă numesc Radu Croitoru și sunt violoncelist. Mereu am avut un vis, să-mi iau într-o zi violoncelul și să pornesc la drum, doar din pasiunea pentru muzică și pentru a descoperi lumea din jur. Vlogoncello Transilvania Tour este un proiect cultural creat din dorința de a face cunoscute obiectivele turistice locale cu ajutorul violoncelului. Suntem trei, eu alături de Ecaterina Stratan și George Secrieru. Împreună pornim într-o călătorie de 10 zile prin Transilvania. Vom parcurge 2400 de kilometri, vom petrece peste 48 de ore la volan și vom filma 72 de ore în total. Rezultatul va fi un spot video de 6 minute, care va prezenta 35 de locuri spectaculoase din peisajul transilvanian, acompaniate de o compoziție muzicală construită din 35 de secvențe muzicale, cântate de mine la violoncel și dedicate fiecărui loc în parte. Lumea de astăzi este afectată de restricții. Haideți să încurajăm locuitorii întregului spațiu românesc să aleagă România ca destinație turistică. Sprijină proiectul Vlogoncello Transilvania Tour.